Doamnelor și domnilor, bună ziua și bine ați venit la un nou episod al podcastului Cafeneaua Ucraineană. Suntem la episodul cu numărul 3, avem un avânt extraordinar. Numele meu este George Grigorescu, după cum poate v-ați obișnuit, sunt gazda acestui podcast. Invitata mea de astăzi este Mihaela Nistor. Mihaela, bine ai venit! Are calitatea de a fi asistent manager în cadrul Uniunii Ucrainenilor din România și își desfășoară activitatea la sediul central din București. Mihaela, bine ai venit! Îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat invitația mea. Mulțumesc, bine v-am găsit! Mă bucur să mă aflu astăzi aici, la Cafeneaua Ucraineană și de-abia aștept să văd despre ce vom vorbi astăzi. Ai văzut celelalte episoade? Da, m-am uitat cu mare drag și mare interes la colegii mei, la domnul Costel Ilie și la domnul Fabian Popovici. Sper să iasă și acest episod la fel de reușit ca celelalte două. O să iasă, așa cum am zis în primul episod, fiecare om vine cu poveștile lui și creează o sursă de inspirație pentru toți ceilalți. Am vrut să te invit în podcast pentru că faci parte din generația tânără și personal consider că există mult potențial în generația tânără. Discutam în episodul trecut cu Fabian despre faptul că eu, vis-a-vis de generația tânără, am avut oarecare îndoieli până în momentul în care am luat contactul cu URE și în care am avut ocazia să cunosc astfel de tineri, ca tine, ca Fabian, care, prin implicarea lor, m-au făcut să-mi dau seama că atenția mea se dusese ușor într-o altă direcție și că există un potențial. Ca să începem, aș vrea să te întreb cine este Mihaela Nistor. Dacă ar fi să vorbesc, spre exemplu, cu colegii tăi sau cu altcineva, și aș întreba, cine este Mihaela Nistor? Ce mi-ar spune ei? Probabil ți-ar spune că Mihaela Nistor este o persoană simplă, cu mult simț al umorului, care pare tăcută și rușinoasă la început și trebuie să recunosc că sunt așa, dar odată ce ajungi să mă cunoști, nu poți să scapi de mine. Vorbesc foarte mult și sunt o persoană căreia îi place să glumească din orice. Te-a ajutat simțul umorului să te integrezi în echipa? Da, foarte mult. Oricum echipa este glumeață, așa că nu aveam cum să nu fiu și eu la fel. Spune-mi care este rolul tău în cadrul Uniunii Ucrainenilor din România, pentru că tu ocupi poziția de asistent manager și îți desfășori activitatea aici, în sediul central. Da, așa este, îmi desfășor aici activitatea de aproximativ un an. Ce fac eu mai exact? Pe lângă departamentul de comunicare, în care lucrez alături de ceilalți doi colegi ai mei, avem grijă de promovarea în mediul online prin distribuirea postărilor comunicatelor în teritoriu. Și nu numai atât, îi ajutăm pe colegii de la administrativ cum putem, organizăm evenimente și menținem, să zic așa, legătura cu ceilalți colegi din teritoriu. Deci, practic, te-ai implicat cam în toate activitățile care se pliază cumva pe background-ul tău, nu? Pentru că tu ești studentă la comunicare? Da, sunt studentă la comunicare și relații publice din cadrul Facultății de Jurnalism și Științe ale Comunicării. Felicitări! Spune-mi așa, vorbeam înainte de podcast și mi-ai spus că ai învățat limba ucraineană de acasă. De la părinți, de la bunica ta, nu? Și mi-ai spus o chestie care m-a marcat un pic. Ai zis că ai învățat din rugăciunile bunicii tale. Poți să-mi povestești un pic? Da, așa este. Părinții mei vorbesc acasă limba ucraineană, deci nu a fost ceva nefiresc. Dar limba ucraineană a început cumva prin rugăciunile rostite de bunica mea. Bunica mea a fost un om foarte credincios și avea un mod aparte de a rosti cuvintele. Găsea în glasul său blândețe, credință și astfel nu doar că am învățat limba, ci am învățat și sentimentul din spatele ei. Și am avut norocul să cresc într-o familie care
prețuiește într-adevăr limba, cultura, tradițiile ucrainene și a avut grijă ca acest șir să meargă din generație în generație, să zic așa. Ți se întâmplă în momentul în care te rogi, în intimitatea ta, nu? Ca orice alt om, să o faci în limba ucraineană sau în limba română? În limba ucraineană. Spune-mi așa, ai studiat la Liceul Pedagogic Taras Shevchenko din Sighetul Marmației. De ce ai studiat acolo? Ce te-a făcut să te îndrepți către liceul ăsta? Așa este, am absolvit anul trecut Liceul Pedagogic Taras Shevchenko din Sighetul Marmației. Sinceră să fiu, în clasa 8-a am încercat întâi să dau probele la liceu militar, după care, așa au fost circumstanțele, nu am reușit să intru, iar la recomandările mamei mele, care este și ea cadru didactic, am ales să merg la un liceu cu profil pedagogic, vocațional, iar cel mai mare plus, pot să spun eu, a fost că predarea s-a făcut în limba ucraineană maternă și am reușit astfel să-mi aprofundez, să spun așa, cunoștințele. De asemenea, liceul mi-a oferit foarte multe oportunități, concursuri, olimpiada de limba ucraineană și pot să spun că a fost un mare plus să aleg acest liceu. Ai astăzi regrete că n-ai făcut liceul militar? Probabil că undeva în sinea mea există un pic, nu știu, un mic regret, dar totuși sunt foarte fericită că lucrurile s-au întâmplat așa cum s-au întâmplat, pentru că cine știe, poate dacă intram la liceu militar, nu eram astăzi aici la cafeneaua ucraineană. Dumnezeu așa cum a trebuit. Da, Dumnezeu știe ce e mai bine întotdeauna. Ce te-a făcut după absolvirea liceului să te îndrepți spre București sau, de ce nu, către oricare alt oraș mare din România sau din Europa, nu? Pentru că foarte multă lume, pentru studiile superioare în ziua de azi, se îndreaptă către metropole din Europa. Sinceră să fiu, Europa nu a fost niciodată pe lista mea de opțiuni. Cumva știam și eram sigură că și România poate să-mi ofere o educație de calitate. Cât despre alegerea să-mi fac studiile în București, simțeam un sentiment aparte pentru București încă din prima oară de când am fost aici și, ca să dezvălui așa, prima oară când am fost în București a fost acum 4 ani de zile, dacă nu mă înșel, la prima ediție a taberei de vară organizată pentru Olimpii și de către Uniune. Ok. Deci iată cum funcționează lucrurile. Au o putere de transformare cumva și asupra ta, dar și în echipa Uniunii, nu? Pentru că s-a creat această simbioză. Da. Vreau să te întreb așa. Am o poveste, am trecut printr-o poveste reală. Am un prieten profesor de istorie care acum câțiva ani a început să predea la un liceu dintr-un alt oraș și în momentul în care s-a dus la clasă pentru prima dată a descoperit că elevii lui nu știau cine este personalitatea după care liceul și-a luat numele. Adică ei studiau într-un liceu care purta un anumit nume, iar elevii respectiv nu știau cine este acel om. Dacă ar fi să le explici unor elevi de la Taras Shevchenko cine este omul ăsta, ce le-ai spune? Cine a fost omul ăsta, de fapt? Pentru că este o personalitate marcantă în cultura ucraineană și probabil că cei mici încă nu sunt chiar atât de bine informați cu privire la numele lui. Taras Shevchenko a fost mai mult decât un poet și un artist al culturii ucrainene. A fost o voce puternică a libertății, dreptății și a identității naționale ucrainene. Iar pentru noi, absolvenții liceului pedagogic Taras Shevchenko, cât și pentru elevii de acum ai liceului, reprezintă curajul de a-ți vorbi limba și în cele mai dificile momente. Deci, practic, el este o personalitate marcantă care și-a pus amprenta asupra întregii culturi ucrainene
Iar lucrul ăsta se vede astăzi, de fapt, că imaginea lui apare în foarte multe publicații ale voastre, ca o icoană, să zic, nu o icoană religioasă, o icoană, un simbol. Spune-mi așa, dacă ar fi să recomanzi cuiva care nu i-a citit opera, nu știe cine este, cu ce ai recomanda să înceapă? Ce operă de valoare ar deschide drumul ăsta? Aș recomanda cu mare drag opera Caterina, scrisă de Taras Shevchenko. Mi se pare o operă foarte relevantă pentru noi. Dacă vrei, îți pot povesti așa pe scurt ce se întâmplă în operă. Caterina este o tânără ucraineancă care se îndrăgostește de un ofițer rus. Ea rămâne însărcinată, iar el o părăsește. După ce copilul ei se naște, pleacă în căutarea iubitului său, iar atunci când copilul își întâlnește tatăl îl respinge, nu îl recunoaște. Okay. De ce mi se pare foarte relevantă? Pentru că, din păcate, este vizibil în mod dureros și în zilele noastre că Rusia poate reprezenta tatăl din operă, iar... Se poate suprapune cu contextul războiului. Exact, iar Ucraina poate fi copilul din operă. De ce? Pentru că vedem și astăzi că Rusia nu recunoaște cât de egală este Ucraina și că Ucraina este parte a propriei sale istorii, dacă ne gândim așa. În plus, putem observa că acum Ucraina nu este singură. Și nu pot să nu menționez aici că Uniunea Ucrainenă din România a oferit un sprijin real tuturor refugiaților încă din primele zile de la război. Am văzut lucrul ăsta, da. Dacă pot să-ți împărtășesc ceva din experiența mea personală, la începutul războiului am fost traducător voluntar. Ai participat la astfel de acțiuni? Ok. La punctul de trecere din Sighetul Marmației. Și atunci am văzut cât de uniți sunt ucrainenii, fie că sunt ei din România, din Ucraina sau din alte părți. Dar și impactul unui război. Da. Care este devastator. Din păcate. Ok. Spune-mi așa, hai să depășim momentul ăsta așa un pic tensionat cu războiul, care e total neplăcut pentru toată lumea. Mi-ai spus că la liceul Taras Shevchenko se studiază în limba maternă ucraineană. Ce alte instituții din România mai au clase de studiu în limba ucraineană sau în care se studiază limba ucraineană? În prezent, în România, limba ucraineană se studiază de la cele mai mici niveluri. De la ciclul preșcolar, la învățământul școlar, preuniversitar și la învățământul universitar. Avem clase de ucraineană, dacă nu mă înșel, în aproape toate localitățile ucrainene în care conviețuiesc ucraineni, iar cine își dorește să aprofundeze limba ucraineană poate opta să studieze la universități precum Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca, în care avem facultatea de litere cu specializare ucraineană, și la Universitatea din București, la fel, avem facultatea de litere, unde se studiază și limba ucraineană. Din perspectiva unui student la comunicații și relații publice, cum ai vedea tu posibilitatea de promovare a identității ucrainene în România? În opinia mea, tehnologia este cheia. Noi trebuie să fim acolo unde tinerii sunt, în mediul online, pe rețelele sociale, pe Instagram, TikTok. Trebuie să încurajăm să-și povestească experiențele și să fie vizibili. Ați avut probleme în ușoara discrepanță dintre generații în modul ăsta de comunicare, pentru că generația tânără se pliază mult mai bine pe tehnologie față de generațiile, hai să zic, mai în vârstă? Nu știu dacă neapărat au fost, dar noi încercăm să
învățăm ce este mai bun de la cei mai în vârstă și cei mai în vârstă preiau de la noi, adică de fiecare dată când au avut nevoie de ajutor pe partea aceasta de tehnologie, cu mare drag și domnul Costel și domnul Fabian și eu și ceilalți colegi am ajutat pe oricine a fost nevoie. Ați fost proactivi. Așa este. Care este cel mai frumos eveniment la care ai participat în calitate de invitat, un eveniment organizat de către Uniunea Ucrainenilor din România și din care nu ai făcut parte ca echipă, nu? Pentru că tu ai venit în URE acum un an de zile, nu? Dar cumva ai participat la evenimentele organizate de Uniunea Ucrainenilor din România încă de dinainte. Da, așa este. Cred că cel mai drag eveniment mie este și va rămâne concursul de recitare a poeziei ucrainene. De ce? Pentru că încă de la 7 ani, din clasa 1, am participat la acest concurs și felicitări! Mulțumesc! Și țin minte perfect emoțiile pe care le-am avut în fața scenei când am rostit prima mea poezie în limba ucraineană. Chiar dacă au fost emoții, a fost un moment de depășire a fricii, de curaj, dar și de mândrie profundă. Și de fiecare dată când particip ca și spectator sau mai nou ca și echipă la acest eveniment și văd copilașii mici pe scenă, mi-amintesc perfect de mine și de emoțiile pe care le-am avut atunci. Cum vezi trecerea asta de la participarea ta în calitate de invitat și perspectiva de a fi în echipa URE, de a participa activ, nu, la organizarea evenimentelor? Da, pot să spun că este o experiență plină de satisfacție, dar și de responsabilitate în același timp. Evident. Entuziasmul cu care participam de mic copil la evenimentele Uniunii s-a transformat acum în dorința și contribuția de a ajuta la organizarea acelorași evenimente care mi-au marcat, să zic așa, parcursul. Vreau să te întreb așa. Cel mai probabil că știi că s-a întâmplat un eveniment neplăcut la festivalul Beach Please, acum vreo 3 săptămâni, cred, în care un artist, nu? Un tânăr artist, pe scenă a rostit niște cuvinte injurioase la adresa României. Cum ai comenta acest lucru din poziția unui om de comunicare? Din păcate, mi se pare foarte trist ceea ce s-a întâmplat. În primul rând, indiferent de câți urmăritori ai sau ce muzică faci, tu ai o responsabilitate ca și artist. Iar scena trebuie folosită pentru muzică bună, pentru energie, dar mai ales și pentru respect, pentru cei cărora le cânti, să zic așa. Poate fi o modalitate prin care artiștii să ajungă la tineri sau la public și prin care să îi educe cumva? Da, pentru că orice muzică asculți, ok, vrei să fii cool, vrei să fii liber, dar trebuie să fii și respectuos. Și este foarte important ca tinerii să-și aleagă modele care să lase ceva în urmă și ceva bun. Spune-mi așa, știu că există Uniunea Femeilor Ucrainene din România, UFURU. Faci parte din această organizație? Da, fac parte din Uniunea Femeilor Ucrainene din România și, pe scurt, dacă vrei să-ți povestesc ce face, este o componentă a Uniunii, clar. Se ocupă de apărarea drepturilor femeilor ucrainene, colaborează cu alte organizații de acest tip din afara țării și organizează evenimente pentru femeile ucrainene și pot să spun că un eveniment la care am participat cu mare drag și se realizează an de an este cel dedicat zilei de 8 martie, Ziua Femeii. Foarte frumos, da. Ce îți lipsește aici din Sighet și ce ți-ar lipsi la Sighet de aici?
Adică ce ai aduce din Sighet aici și ce ai duce de aici în Sighet? De aici din București mă refer. Am înțeles. Probabil că în afara părinților și fratelui meu, care sunt sprijinul meu necondiționat, îmi lipsesc și prietenii mei din Sighet. Deci familia și prietenii Familia și prietenii. aici. Da. Iar dacă ar fi să plec din București, ce mi-ar lipsi în afară de locul de muncă și de prietenii de la facultate, agitația. Agitația cu care m-am obișnuit foarte greu. Și care este specifică Bucureștiului. Da. Și câteodată, chiar dacă aici în București ai o viață foarte, să zic așa, activă și plină de oportunități, câteodată îți mai lipsește liniștea Sighetului. Însă cred că această diferență face ca orice loc să fie frumos în felul său. Să zicem că Bucureștiul devine un stres gestionabil. Așa este, dar odată ce te obișnuiești cu el, nu mai îți dorești să pleci. Ai îmbrăcat vreodată o ținută din portul ucrainean? Da, din primii mei ani de viață îmbrac ținuta portului tradițional ucrainean, în zona în care stau eu și în celelalte zone în care conviețuiesc ucrainenii. Portul popular nu este doar o simplă haină, ci este o legătură vie între generații, este un semn de respect pentru cultura ucraineană și vreau să spun că de fiecare dată când am ocazia îmbrac ea. Și portul tradițional ucrainean, mai ales când mă întorc în Ruscova, de unde sunt, în zilele de sărbătoare, la biserică. Știu că comunitatea ucraineană sărbătorește o zi a Iei în România, ceea ce mi se pare o chestie fantastică, pentru că e vorba despre un simbol, nu? Până la urmă, nu neapărat numai o ținută vestimentară. Dacă cineva din generația ta, deci un tânăr, și-ar dori să urmeze perspectiva unei cariere în Uniunea Ucrainelor din România, cum i-ai recomanda să înceapă? Pe ce drum ar trebui să meargă? Ce ar trebui el să facă? În primul rând să aibă curaj. Iar să lucrezi la Uniune nu este un simplu job, un singur job. Te privește domnul președinte. Da, așa este. Îl salut și mulțumesc cu această ocazie. O salutăm, domnule președinte. Nu este doar un simplu job, ci este și o responsabilitate. O responsabilitate pentru că tu contribui la păstrarea, promovarea și prețuirea tradiției, culturii, identității naționale ucrainene. Și sunt sigură că dacă ești deschis și ești gata să înveți și ești implicat, vei găsi aici o echipă de oameni minunați, răbdători și care sunt gata să-ți arate orice. Și, de asemenea, șansa de a lucra la Uniune îți oferă posibilități multe. Crești atât pe plan personal cât și pe plan profesional. Spune-mi 3 oameni. Întrebarea asta am pus-o și colegilor tăi în episoadele anterioare, pentru că mi se pare foarte importantă, nu neapărat din perspectiva rostirii unor nume, ci prin faptul că încercăm să vedem din punct de vedere subiectiv ce a surprins fiecare dintre voi. Întrebarea este: poți să-mi spui 3 oameni din cadrul Uniunii Ucrainelor din România care au avut un impact major asupra ta? Oameni care te inspiră? Cred că este cea mai grea întrebare de până acum. Bănuiesc că sunt foarte mulți oameni, da, nu? Sunt foarte mulți oameni pe care îi admir, de la care am avut câte un lucru de învățat. Prima persoană care îmi vine în minte este domnul deputat Nicolae Miroslav Petrețchi, președintele Uniunii Ucrainelor din România. Este un om demn de admirat pentru tot ceea ce face pentru comunitatea ucraineană și nu numai. Te întrerup un pic, este nominalizat pentru a 3-a oară în podcastul ăsta, domnul deputat. De asemenea, pot să spun că domnul deputat a reprezentat un sprijin imens și este acel om care vede binele din orice persoană.
A oferit un sprijin constant tinerilor și copiilor, nu doar prin burse, prin cazări, prin locuri de muncă și, cel mai important, prin încredere. Întotdeauna când a fost printre noi, printre tineri, întotdeauna ne-a încurajat să ne exprimăm, să nu ne fie rușine de cine suntem și pe această cale doresc să-i mulțumesc foarte mult și chiar a însemnat enorm pentru mine acest sprijin și această încredere pe care a avut-o și în mine. Deci este un om care a lăsat niște marcaje cumva în viața ta profesională. Da, așa este. Ok. Celelalte două persoane? O altă persoană pe care o apreciez foarte mult este doamna Cornelia Partenie, administrator al sediului central. Încă din primele zile de când am început să lucrez la Uniune, doamna Cornelia mi-a ghidat pașii. A fost foarte răbdătoare cu mine, este o persoană foarte empatică, foarte înțelegătoare și pot să spun că îi mulțumesc. A fost, să zic așa, ca și o mamă pentru noi toți, așa îi spunem noi uneori. Și, de asemenea, vreau să adaug că doamna Cornelia este acea fire blândă care te calmează și care nu se enervează chiar dacă o întrebi același lucru de 10 ori. Este omul de care fiecare companie sau fiecare organizație are nevoie. Da, așa este, într-adevăr. Deci cumva oferă un sprijin moral. Da. Bun. Cea de-a treia persoană? Cea de-a treia persoană este domnul Mihai Traista, președintele filialei București. Îl apreciez pentru vibe-ul bun pe care îl are, pentru evenimentele frumoase pe care le organizează și mai ales pentru modul în care știe să aducă oamenii împreună. Cumva mă așteptam să spui asta, pentru că domnul Traista pare să aibă o înclinație către generațiile tinere. Face o conexiune. Ultima întrebare. Încheiem într-un mod ușor așa filozofic. Ai puterea să schimbi un singur lucru în lume. Indiferent, gândește cât de nebunesc ar fi sau cât de cumpătat. Care ar fi el? Un singur lucru. Fără să stau pe gânduri, aș opri toate războaiele. Durerea pe care familiile o simt atunci când se află într-un război este neimaginabilă. Și am văzut asta atunci când a început războiul din Ucraina. Consider că nicio mamă nu trebuie să fie despărțită de copilul ei și niciun copil nu trebuie să fugă din țara lui. Chiar dacă pare un vis naiv, Nu cred că este naiv. Dacă fiecare om ar avea parte de empatie și de umanitate, probabil că direcția noastră ar fi cumva altfel și am reușit să facem acest lucru. Am fost cu puțină vreme în urmă la librăria Cărturești de pe Lipscani, Carusel, unde ei la unul din etaje organizează frecvent expoziții. Și am ajuns din întâmplare, am văzut o expoziție de fotografie realizată cu femei din Ucraina care participă la război. Și fotografiile surprindeau cumva modul în care s-au adaptat la viața războiului, încercând să supraviețuiască. Și mi s-a părut crunt și trist, pentru că, într-adevăr, așa cum ai spus tu, cred că n-ar trebui să existe război în lumea asta, indiferent de motive. Îți mulțumesc foarte mult, încheiem aici podcastul nostru. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim că ne-ați urmărit până la capăt. Sperăm că v-ați bucurat de conversație, de cafea și ne revedem în episodul următor, care o să poarte numărul 4. Sunt George Grigorescu, gazda dumneavoastră. Pe curând!